Fața mănăstirii, nu? Așa se curge la televiziune. Dai poză la el. Vizită din porunca măriei sale în anul 1488, într-un timp foarte scurt, în 3 luni, 3 săptămâni și 3 zile. Vă rog să priviți biserica. 7. În vremea fiului său, domnitorul Petru Rareș, din porunca vărului său drept, mitropolitul Grigore Roșca, ce vedeți reprezentat în imaginea din stânga intrării, cu ceva negru pe cap. Chiar în stânga intrării, cu aureolă de sfânt pe cap, este reprezentat Sfântul Daniel Sihastru, cel mai bun sfătuitor al domnitorului Ștefan cel Mare, cel care l-a sfătuit de altfel să zidească și biserica mănăstirii Voroneț, după ce mai întâi s-a reîntors în lupta pierdută de la războieni din anul 1476, când, așa cum spune legenda, a alungat și de mama sa din cetatea Neamțului, când a fost dusă la o știre fântrie, și a așteptat pentru că Sfântul era în rugăciune. Când a reușit să intre, l-a și dojenit puțin, vă redau versurile lui Bolintineanu, i-a spus: dacă mâna slavă, cercul ți la pasă, altuia mai vrednic trai locul tău lasă. Dar l-a și încurajat, i-a spus chiar așa: du-te, că îți vei învinge cu ajutorul lui Dumnezeu și cu ajutorul Sfântului Gheorghe, care este purtător de biruință, dar apoi să-i mulțumești zidind o mănăstire. Așa cum se știe, domnitorul s-a reîntors în luptă, a învins. Vremurile atunci fiind grele, nu și-a putut ține cuvântul dat în fața lui Dumnezeu și în fața Sfântului Daniel Sihastru, dar 12 ani mai târziu, în vremuri mai bune, zidește biserica mănăstirii Voroneț, chiar pe locul unde exista o bisericuță de lemn, în care se ruga Sfântul Daniel Sihastru cu câțiva călugă și bineînțeles că mănăstirea îl are ocrotitor pe Sfântul Gheorghe. Îl vedem repeta. Din interiorul primelor 3 încăperi este mai veche decât cea din exterior, mai precis din ce se observa că pictura acolo este parcă mult mai obosită de vreme. Este, de fapt, cea mai veche pictură pe care nu putem vorbi despre fiecare imagine. Sfântul Ioan cel Nou de la Suceava, în acea raclă, ce o veți găsi în muzeul mănăstirii Puzna la etaj, se păstrează deci prin astăzi o raclă mare din lemn de chiparos, foarte frumos sculptată cu scene din patimile Mântuitorului. Deci moaștele Sfântului Ioan au fost timpului, reprezentată prin acel
întâlnirea dintre Macedoni. Bine de nu știu. Amânarea, domnul Colonel. La drăpel, pentru onor înainte, prezentați!
Nu? Frumos! Alt! din Republica Moldova sunt gata pentru depunerea jurământului militar. Raportează Aiora Cozacară. Bună ziua, domnilor studenți! Stimați părinți și rude ale studenților care depun astăzi jurământul. Domnilor Bec, către glorioasele tradiții de ani, măritie faptelor, arcașilor și proieșilor lui Ștefan cel Mare, voievodul, care de la înălțimea topului pe care l-a ridicat, vigegia, ajerirea minții și tăierea brațului, ne legează și ne îndeamnă să urmăm mereu în marele lui exemplu. Avem drept pildă și îndemn eroismul drobanților de la Trevna. Ați fost chemați sub arme pentru a face datoria față de țara și neam. Se pot realiza decât în pace, libertate, independență și unitate. Avem dorința și speranță de pace, avem în același timp datoria de a fi pregătiți oricând pentru a da o ripostă fermă oricăror forțe prin rândurile forțelor armate. Jur! Jur! Credință Republicii Moldova și poporul ei. Credință Republicii Moldova și poporul. Să respect legile Republicii Moldova și regulamentele militare. Să respect legile Republicii Moldova și regulamentele militare. Dacă voi călca jurământul meu, Dacă voi călca depunerea jurământului de credință față de patrie și popor mare, pe care l-am absolvit în urmă cu 2 ani și de care mă leagă numeroase și frumoase amintiri, în numele Institutului de Rachete General Bungescu Brașov, pe care îl urmez, și numele întregii armate române, pe care mă pregătesc să o slujesc, să adresez celor mai tineri bărbați ai Moldovei. Fraților, este un moment solemn. Este un moment sacru. cu prețul vieții că veți respecta legile patriei mame cu credință și bărbăție. Pentru eforturile de felicit cu prilejul depunerii jurământului, răspunderea pentru o înaltă pregătire a armatei naționale pentru ziua de mâine a țării noastre. Sunt încredințat că voi, viitorii noștri ofițeri, odată întors la greu să îndepliniți datoria sfântă față de patrie și față de popor. Ura! Onorul de dreapta. Înainte.